pentru ce mirul și milostivire cu lacrimi, o uceniță amestecați, Îngerul cel ce a strălucit în mormânt, auziți mironosiților, vedeți în groapă și înțelegeți că Mântuitorul a înviat din mormânt. Ești cuvântul, Doamne, învață-mă în dreptările Tale, foarte de dimineață, mironosițile ale răzează mormântul Tău tânguindu-se, dar înainte lor atât îngerul și-a zis, vremea tânguirii a încetat, nu mai plângeți, și învierea apostolilor spuneți, mie-și cuvântul, Doamne, învață-mă în dreptările Tale, mironosițile femei, cu mirul vin la groapa Ta, Mântuitorule, au plâns, iar îngerul către dânsele au grăit zicând, de ce cu cei morți pe cel viu s-au gătit, căci ca Dumnezeu a înviat din mormânt, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, închin lăude Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Sfinții Trim într-o ființă cu serafimii strigând, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Predătătorul de viață născut în Fecioară, de păcații Adam l-a izbăvit, și bucurie vii locul între stâi a dăruit, și pricii căzând de viață în dreptatea și